Da, chiar timp. Așa cum mi-aș fi dorit și eu în 1985 să cânt în Celacu și vom lua o selecție atunci. Îl lasă să prezinte singur. L-am ascultat cântând o piesă extraordinară. O să vă spun eu despre ce este vorba. Da. Hai, Andrei! Bună seara! Începeți microfonul. Mă numesc Andrei Șchiopu, sunt din Vulcan și am venit aici ca să aduc umilul meu omagiu unui mare poet român, Adrian Păunescu. Capul lui Mihai Viteazu de la Torda se ridică și întreabă de ce țara a rămas atât de mică. Și câmpia Tordei, tristă, îi răspunde lui cu jale, fiindcă astăzi ducem lipsa capului Măriei tale. Adrian Păunescu. Capul lui Mihai Viteazu de la Torda se ridică și întreabă de ce țara a rămas așa de mică. Și câmpia Tordei tristă îi răspunde lui cu jale, fiindcă astăzi ducem lipsa capului Măriei tale. Unde a fost românii când a fost tăiat Viteazul? Nu voi consuma o travă pentru niciun fel de pasta. Totuși unde au fost românii și atunci în vremea asta, când se ajunge până la gâtul voievodului de țară, dacă nu strădări acasă, lângă ura de afară. Cu guverne provizorii, eu atât aș vrea să aflu, arătându-le obrazul, totuși unde au fost românii când a fost tăiat Viteazul? Capul lui Mihai Viteazu ne-a lăsat numai cu trupul, nu contează că dușmanii nu aveau nici pic de scrupul. De o singură întrebare mă scârbesc și mă mai mâni. Oare unde au fost românii? Oare unde sunt românii? Nu mai acuza străinii că taie domnitorii, că intimidează țara cu guverne provizorii. Eu atât aș vrea să aflu, arătându-le obrazul, totuși unde au fost românii când a fost tăiat Viteazul? Eu l-am botezat. Nu e așa? Bravo! Bravo!
nu o să putem cu mai mare, bineînțeles.